împreună cu dumneavoastră. Și sunt conștient că ceasul acesta sabatic poate fi extrem de important pentru fiecare dintre noi, privind schimbarea radicală a vieții noastre, a vieților noastre. Sunt convins că fiecare clipă pe care o petrecem în prezența lui Dumnezeu și învăluiți de Duhul Său cel Sfânt și pătrunși în inimile noastre de Duhul lui Hristos și învățați de Cuvântul lui Dumnezeu, pot fi clipe care ne pregătesc pentru revenirea lui Iisus Hristos. În biografia noastră obișnuită trebuie să aibă loc în fiecare clipă această ieșire din cotidian, din obișnuit, o ieșire pentru întâlnirea cu Dumnezeu, pentru captarea influenței Lui, a Cuvântului Său. Fiecare dintre noi cunoaștem traseul nostru obișnuit din cursul săptămânii. Îngrijorări, muncă, facem călătorii, discutăm între noi, ne dăm telefoane, suntem apăsați de unele probleme, altele ne convin, dar mai pe sus de acestea și în ciuda acestora există Dumnezeu. Există Iisus Hristos și Duhul Sfânt și noi putem fi schimbați. Și în viitorul foarte apropiat, la revenirea lui Iisus Hristos, noi putem să stăm în fața slavei Lui. Vom putea, prin harul Său. Aș dori ca acest ceas sabatic să fie petrecut cu mult folos, sub călăuzirea Duhului Sfânt, atunci când cercetăm în continuare această învățătură și mare experiență despre sfințirea vieților noastre. Mai întâi aș dori să-mi exprim satisfacția că vă revăd în casa Domnului și că îi revăd pe frații mei și surorile mele care au lipsit o perioadă de timp. Bine ați venit, sora Viorica Moraru, bine ați revenit în comunitatea noastră. Și fratele Jean, bine ați revenit. Și familia Andruș, Gabriel și soția, bine ați revenit. Și familia Țifrea. Este bucuria noastră să vă revedem în comunitatea aceasta și ceilalți care ați absentat, chiar dacă numai un sabat n-ați fost aici, fratele Popa, Dani și cei care ne-ați lipsit, să știți, nu este un limbaj diplomatic, nu este de conjunctură. Noi alcătuim un tot, un întreg. O biserică a lui Iisus Hristos, pe care vrea să o răscumpere, să o purifice, să o sfințească și să o răscumpere. Și ne bucurăm de vizitatorii noștri din țară care au venit, nu știu, pentru prima dată sau nu. Oricum, fratele Nicolae Roman a mai fost cu noi. Și ne bucurăm să vă revedem. Și sora Laurenția Maftei din Câmpina, bine ați venit la noi. Domnul să vă binecuvânteze, să aveți satisfacție spirituală de plină împreună cu noi toți. Iată cuvântul Domnului pe care l-am cercetat în sabatul trecut. Am început să studiem din acest cuvânt 1 Tesaloniceni, capitolul 4, versetul 3, prima parte, și din capitolul 5, versetul 23. Voia lui Dumnezeu este sfințirea voastră. Capitolul 5, versetul 23. Dumnezeul păcii să vă sfințească El însuși pe deplin și Duhul vostru, sufletul vostru și trupul vostru să fie păstrate întregi, fără prihană, la venirea Domnului nostru Iisus Hristos. Iată dorința lui Dumnezeu, intenția sa, planul său, puterea sa, care pot realiza acest lucru. Schimbarea noastră de plină, sfințirea vieților noastre. Și această experiență este pusă în relație cu revenirea în slavă a Domnului Iisus Hristos. Încununarea planului mântuirii, prin revenirea Domnului Iisus Hristos și strămutarea noastră în slavă, este strâns legată de schimbarea noastră. Nu doar iertați, ci transformați. Dacă noi ar trebui să realizăm acest lucru, Dumnezeu nu ni l-ar cere. Pentru că El știe că suntem din țărână, știe că suntem slabi, știe că ne-am născut în păcat. El este primul care cunoaște cel mai bine acest lucru și nu ar avea o asemenea exigență dacă ar trebui să o lasă pe seama noastră această realizare. Dar este lucrarea Lui pentru noi și în noi. Dincolo de a ne ierta, dorește să ne schimbe. Este o invitație aceasta, este o poruncă, o făgăduință, o provocare.
Și mai pe sus de toate, o mare experiență pe care o putem trăi chiar acum. Când definim sfințirea și sfințenia, dinspre Dumnezeu trebuie să le definim. Nu dinspre noi. Nu ne dăm cu părerea noi. Nu e posibil. Am încercat și nu se poate. Și cu tare am încercat și nu se poate. Și am citit biografia unor oameni însemnați. Nici ei n-au reușit. Dumnezeu îi cunoaște pe ei Lui. Spune Apostolul Pavel în a doua sa epistolă către Timotei. Îi cunoaște pe ei Lui. Și cine rostește numele Domnului să se despartă de păcat. Este posibil. Ne este greu să ne gândim în termenii unei rămășițe și ne doare sufletul când spunem rămășiță, pentru că am dorit ca fiecare dintre noi să fie mântuit. Toți iubiții noștri, familiile noastre, prietenii noștri, cunoștințele noastre, toți care sunt în biserica aceasta și care vor mai veni. Cu durere spune și Dumnezeu, o rămășiță. Dar când auzim acest lucru, mai mult ar trebui să dăm atenție sfințirii vieții noastre. Mai mult! Pentru că nu încape în mintea mea și în mintea căruia dintre noi ar încăpea gândul că eu voi eșua, eu voi fi înfrânt, eu nu voi fi mântuit. În curând, când cerul se va face ca un sul și vizibilitatea va crește și Iisus va veni, iată semnul venirii Fiului omului, împreună cu toți îngerii slavei sale. În ziua aceea, eu să nu fiu printre cei aleși. Nu încape în mintea mea. Nu pot să cred acest lucru. Contez pe Dumnezeu, contez pe iubirea Lui, pe harul Lui, contez pe ceea ce a făcut și face prin Iisus Hristos. Nu gândim toți la fel? Nu simțim astfel? Și nu ne propunem să fim biruitori? Bun. Atunci, haideți să dăm maximă importanță sfințirii vieții noastre. Când Dumnezeu pune deoparte un lucru sau o persoană sau când se gândește la o slujbă, cuvântul spune a sfințit, l-a sfințit, l-a pus deoparte. Este o distincție, este un scop dumnezeiesc urmărit. Pus deoparte cu un scop dumnezeiesc. Este o deosebire. Muntele Sinai era sfânt, sanctuarul era sfânt, sabatul este sfânt, întâi născuți au fost sfințiți, preoții sfințiți, profeții sfințiți și așa mai departe. Dar cel mai important pentru noi este faptul că însuși Mântuitorul nostru s-a exprimat astfel. Mă sfințesc pentru ei. M-am dedicat mântuirilor. Trăiesc o viață neprihănită. Îmi păstrez neprihănirea cu care am venit. Prin relația cu Tatăl meu ceresc. Mă păstrez curat ca să pot să mă întorc la Tatăl, dar să pot să-i salvez pe frații mei, pe orice om. Mă sfințesc pentru ei. Iar când ne gândim la noi, cuvântul spune salvat din păcat. Păcatul să nu mai domnească în trupul vostru muritor. Nu mai există nicio osândire pentru cei ce nu trăiesc după îndemnurile firii pământești, ci după îndemnurile Duhului, îndemnurile Duhului Sfânt. Aici există o colaborare între noi și Dumnezeu. Este greșită teologia care privește sfințirea numai de partea lui Dumnezeu. Este partea sa, El se ocupă, în final îmi va spune când e gata, când s-a încheiat totul și mă va invita. Intrați binecuvântații Tatălui meu. Aștept clipa aceea, când mi se va spune, intrați binecuvântații Tatălui meu. Multe mi se spun până în clipa aceea. Multe cuvinte are Dumnezeu de rostit și multe intervenții are de făcut în viețile noastre până să auzim acel cuvânt final. Este o colaborare. Este greșită și teologia care privește sfințirea numai dinspre om,
ca să mergi pe genunchi și pe coate și pe sticlă fărâmițată sau pe cuie sau pe jar, pe cărbune aprinși, să te sfințești, să te biciuiești, să-l pui pe altul să te biciuiască, să nu mănânci decât o dată pe săptămână și asta mult timp, sau numai o dată pe zi, pâine uscată și un pic de apă și să dormi pe pământul gol sau undeva în natură, în sihăstrie, retras, să nu vezi oameni, dar tu ești om. Fugi de păcatele altora, dar tu ești om, ești păcătos, fugi cu păcatele tale, ce faci? Te urci pe un stâlp, cum a fost unul dintre acești țihaștri, și acolo te urci cu păcatele tale, dacă e vorba. Intri într-o grotă, umpli grota cu păcatele tale. Ești om, gândirea ta, imaginația ta, simțămintele tale, dacă nu sunt ocrotite din interior de către Duhul lui Dumnezeu, nu ești ocrotit. Și dacă ești ocrotit din interior, poți să stai și între oameni. Poți să stai în mijlocul lor și să-L reprezinți pe Dumnezeu. Și să dai hrană potrivită, la timp potrivit. O colaborare. De aceea în Leviticul capitolul 20 ni se spune să vă sfințiți. Și tot în același fragment ni se spune eu sunt Domnul Dumnezeul vostru care vă sfințesc. Să vă sfințiți, eu vă sfințesc. Sau în 2 Corinteni, capitolul 7. Duceți-vă sfințirea până la capăt, cu frică și cu tremur. Și apoi, în 1 Tesaloniceni 5, Dumnezeul păcii, El însuși, El face această lucrare de plină. Duhul vostru, sufletul vostru, trupul vostru, adică mintea, simțămintele, trupul, pot fi păstrate de Dumnezeu în neprihănire, în curăție. Care este criza laodiceană, de fapt? Este criza cunoașterii fără sfințire. Cunosc, studiez, fără sfințire. Sfințirea rămâne ca ceva de neatins, bun pentru o teologie, o anume teologie, dar nu pentru viața mea practică. Cunosc și nu mă sfințesc. Deși cuvântul spune în Daniel, capitolul 12, că atunci când cunoștința va crește, mulți vor fi albiți, curățiți, lămuriți. Când cunoștința va crește. Și cum se întâmplă această convertire a cunoașterii într-o nouă calitate a vieții noastre spirituale? Cum se întâmplă? În întreita solie îngerească din Apocalipsa 14 ni se spune. Credința în Isus ne ajută să păzim poruncile lui Dumnezeu. Aici este răbdarea sfinților, cei sfințiți, prin Isus Hristos. Și astfel ei pot păzi poruncile lui Dumnezeu. Relația lor cu Hristos, prezența lui Isus în inimile lor, în cugetele lor, îi ajută. Dacă nu pot să ascult de Dumnezeu când Isus locuiește în mine, atunci când? Și dacă nu pot, atunci mai locuiește El în mine? Nu cumva este o mărturisire deșartă? O conveniență bisericească pe care o spun? Un slogan religios? Fără acoperire, fără experiență? Prin Isus ascultăm de Dumnezeu și ne place să stăm în această stare și îl așteptăm pe Isus să vină. Cu ce începe sfințirea vieții noastre? Data trecută s-a amintit. Mai întâi, schimbarea minții. Așa a decăzut omul, a început să gândească altfel. Să schimbe relația față de Creatorul său, relația cu Creatorul său. Aici s-a schimbat. De aceea pocăința înseamnă schimbarea modului nostru de a gândi. Metanoia. Și ce aparține de minte? Atenția, ochiul minții, atenția. Nu orice lucru merită atenția noastră, nu orice vorbă merită atenția noastră, nu orice pictură merită atenția noastră, nu orice lectură și așa mai departe. Selectăm. Și în momentul când atenția se orientează
și reflexia, oglindirea interioară a celor din jur e selectivă. Și vine meditația pe urmă, această digeste interioară, mentală, o cugetare adâncă, o prelucrare a datelor, o organizare a lor și pregătirea acestora ca să se transforme în fapte curate. Meditația. La ce să medităm? Psalmistul spune, la orânduirile tale, Doamne, la cuvântul Tău, la lucrările tale, la gândurile tale, la Tine. În mai mulți psalmi citim aceste gânduri. La Dumnezeu, la gândurile sale, la lucrările sale, la orânduirile sale, la făgăduințele Lui. Apoi a fost amintită memoria, capacitatea de a întipări, de a recunoaște, a reproduce date care ne-au parvenit, întâmplări, experiențe, cuvinte, scene, tot. Le memorizăm. Știți că totul intră în memoria noastră activă sau pasivă? Că în conștientul sau subconștientul nostru totul se înmagazinează? Tot ce am văzut, am gândit, am vorbit, am ascultat, am comentat, totul se înmagazinează. Chiar când ne plângem de memorie slabă, informațiile se depun. Dacă nu în zona conștientă, în zona subconștientă. Și când credem că suntem noi înșine și că suntem originali, depindem atât de mult de gândurile altora, de influența altora, cât de selectiv trebuie să fim. Cât de mult trebuie să supunem memoria noastră influenței Duhului Sfânt. Cuvântul spune în Matei 12, vistieria inimii. Din vistieria inimii aducem lucruri bune sau lucruri rele. Din prea plinul inimii noastre. Psalmistul spunea, strâng cuvântul Tău în inima mea, ca să nu păcătuiesc împotriva Ta. Mergem mai departe. După ce am amintit atenția, reflexia, meditația, memoria, să ne oprim puțin la imaginație. Capacitatea aceasta de a crea noi reprezentări, de a asocia lucruri cu care ne-am întâlnit deja, de a le reorganiza sau organiza, de a crea noi imagini, noi idei, pe baza celor existente deja. Este o capacitate creatoare. Este o vizualizare interioară. Parcă i-am vedea pe cei cu care ne-am întâlnit, cu care am discutat. Cele întâmplate se derulează din nou în mintea noastră. Și uneori creăm imagini reale sau ireale. Avem și această capacitate prin imaginație. Ne putem imagina lucruri bune, dar ne putem imagina și multe lucruri rele. Lucruri urâte, murdare, obscenități. Putem să creăm așa ceva? O imaginație bolnăvicioasă creează tot felul de situații complicate, dramatice, tragice, munți de greutăți, nemulțumiri, răzbunări. Merge, ca o flașnetă, așa în interior. Chiar spiritul profetic spune în cartea Tragedia veacurilor, adesea tulburarea e mai mare în anticipare decât în realitate. Tulburarea este mare în așteptarea unor lucruri. Dar, dacă vă aduceți aminte de acest fragment, la pagina 622, din Tragedia veacurilor, ce spune în continuare? De data aceasta, și se face aluzie la criza finală, nici cea mai vie imaginație nu este capabilă să anticipe ceea ce va urma. Nici cea mai vie imaginație. Atunci chiar că trebuie să ne gândim la sfințire și să-i cerem lui Dumnezeu să sfințească întreaga noastră ființă. Dacă de data aceasta nici cea mai vie imaginație nu poate să anticipe grozăvia faptelor finale, atacurile finale ale celui rău,
convulsiile sociale, politice, militare, de crizele de toate felurile. Când vorbim despre imaginație, nu putem să nu amintim prejudecățile, ideile fixe, invidia, ura. Acestea sunt foarte legate de imaginație. Rămâi singur, începi să te gândești, să-ți imaginezi și poți să-ți compromiți propria viață sau viața de familie sau viața spirituală. Poți. Poți să te întâlnești cu cineva și să ți se pară că s-a purtat cam ciudat. De data aceasta a vorbit cu mine 5 minute. Altă dată stătea un ceas. Acum 5 minute. Și a plecat. Chiar când a dat mâna cu mine, nu știu, altfel a dat mâna, nu ca de obicei. Ceva are cu mine. Nu știu, dar ceva pune la cale. Trebuie să aflu. Poate că e bolnav. Poate că cineva din familia lui este suferit. Poate că a suferit un eșec. Poate că în relația personală cu Dumnezeu este înfrânt, este abătut. Are un necaz. Nu neapărat mândru. Nu e neapărat mândru. Nu e neapărat răzbunător. Nu pune la cale neapărat ceva. Dar e și el cu durerea lui. N-am putea să ne gândim așa? Imaginația nu poate să meargă și pe linia aceasta? De ce să ajungem până la un fachirism emoțional? Tot timpul pe cuie. Iarăși mi-a pus un cuie acolo. Încă unul. Călcăm, așa. O imaginație nesfințită vede prea mulți vrăjmași sau posibili vrăjmași. O imaginație nesfințită aduce prea multă mânie, ură, invidie și dezbinare și ruină spirituală. De ce n-ar putea să fie imaginația noastră sursă de curaj, de bucurie, de încredere, de pace? De ce să nu ne gândim la partea bună a relațiilor noastre, comunitare sau familiale sau sociale? De ce nu ne-am gândit la personajele biblice mai mult, prin imaginație? Sau la Iisus Hristos, la viața Lui, la faptele Lui, la minunile Lui, la învățăturile Lui, să le reluăm și să le continuăm prin imaginație. Să refacem cadrul istoric, social, spiritual, misiologic, așa, prin imaginație. Golgota să se deruleze în imaginația noastră. Revenirea în slava lui Iisus Hristos și evenimentele care preced această revenire măreață. De ce nu? Citim în cartea Hristos, Lumina Lumii, despre Nicodim, că după răstignirea lui Iisus a îngăduit ca tot ceea ce a auzit de la Iisus Hristos în direct sau despre El și ceea ce a studiat despre Mesia, acum să se lege faptele între ele și prin imaginație reconstituia scopul venirii lui Iisus Hristos în lumea noastră și a devenit un adevărat ucenic. Cum și-a folosit Nicodim imaginația legată de Iisus, de misiunea lui Iisus. Dar nu putem zăbovi prea mult aici la imaginație. Eu vă propun doar aceste mici secțiuni ale unei cercetări mult mai ample, mai adânci. Inițial m-am gândit la un serial, dar am renunțat și am zis că poate în 2 părți prezint despre sfințire, câte ceva în esență, respectând capacitatea fiecăruia dintre noi de a duce mai departe acest apel al cuvântului lui Dumnezeu pentru sfințire. Ar urma voința, care are de-a face cu alegerea, cu deciziile noastre, cu acțiunile noastre. Este dimensiunea cea mai energică a ființei noastre interioare, a psihismului nostru. Voința noastră.
Ea decide, după ce am aflat, am cunoscut, am auzit, am prelucrat, am meditat, am memorizat. Voința decide. De aceea este foarte important ce elemente îi pregătim voinței, ce cărămizi cu care să lucreze, ce material de construcție pentru un caracter creștin, ca să poată lucra voința. Dacă acceptăm orice, prin atenție, prin reflexie, prin imaginație, orice acceptăm, voința va lucra, dar pe aceste direcții. Este atât de important să-L cunoaștem pe Dumnezeu, cuvântul Său, făgăduințele Sale, prorociile Sale, ca să putem decide pe baza acestora. Și încă nu e totul, nu e totul, pentru că voința, chiar dacă are de-a face cu cunoașterea noastră și conștiința noastră, totuși voința preferă să decidă și să acționeze pe baza a ceea ce ne place. În studiile de psihologie se arată acest lucru. Când pui în ecuație mintea, rațiunea, conștiința, voința, sentimentele, afectele, unde va trage voința? Spre cele ale rațiunii? Voința se angajează la carul rațiunii? La carul conștiinței, care încă mai spune ceva din partea lui Dumnezeu? Unde se angajează voința cel mai ușor? La carul sentimentelor, plăcerilor, pornirilor, intereselor, dorințelor. Știe cu mintea, dar îi place altceva și voința face altceva, adică răul. Doctorul care scrie articole împotriva tutunului și cu pipa în gură și scrie împotriva tutunului sau scrie împotriva drogurilor și a alcoolului, dar cu paharul cu alcool lângă el. Și mai scrie și mai scrie și mai bea. Știe. Sunt asemenea doctori. Da, îi vezi degetele călbui, gălbejite, toate absolut și îți spune, ai grijă cu tutunul pentru că plămânii dumitale. Adică voința cel mai ușor trage spre ceea ce ne place. În Romani, capitolul 1, spune Pavel, mânia lui Dumnezeu se descopere din cer împotriva oricărei necinstire a lui Dumnezeu și împotriva oricărei nelegiuire a oamenilor care înnădușe adevărul în nelegiuirea lor. Înnădușe adevărul în nelegiuirea lor. În ceea ce le place în mod curent. Vorbind despre voință, nu putem să nu-L amintim pe Iisus Hristos. A voit de la început până la capăt, așa cum voia Tatăl. Nu după cum voiesc eu, ci după cum voiești tu. Aici avem și modelul și puterea, pentru că El ne poate ajuta și vrea să ne ajute. Așa că nu e cazul să rămânem înfrânți, nu e cazul să trăim în păcat de un fel sau altul. De asemenea, când vorbim despre voință, ne gândim și la expresia lui Pilat. Ce am scris, am scris. Dacă am apucat să spun o prostie, mâine nu trebuie să spun la fel. Cineva mi-a zis în comunitatea aceasta, într-o discuție particulară, asta ar trebui să fie înțelepciunea creștinului. Dacă a greșit astăzi, mâine să nu repete. Și nu te îndârjești, am zis, asta e. Eu m-am exprimat, trebuie cercetat, trebuie verificat ce am spus, ce am făcut. Sau, un alt aspect. Voința nu se decide de partea lui Dumnezeu până când nu apuc să cunosc tot adevărul. Păi tot adevărul nu-l vom ști nici în cer. Tot vom învăța. Și atunci noi niciodată nu ne vom decide de partea lui Dumnezeu, nici aici, nici în cer.
Nu spune cuvântul: celui ce are îi se va da și va avea de prisos, iar de la cel ce n-are se va lua chiar și ceea ce are. Principiul luminii crescânde. Am aflat puțin, aplic. Da, sunt de acord, Doamne. Sunt de acord. Și mai primesc și mai primesc, și mai înțeleg și mai cunosc. Dar aplic. Asta e rolul voinței. Nu se aștepte când caseta adevărului este plină și acum desface capacul, ia să văd ce trebuie eu să împlinesc. Ce trebuie să vreau. Adică pas cu pas. De la o zi la alta. De la o clipă la alta. Sau, când e vorba de voință, unora le vine greu să se decide de partea lui Hristos. Pentru că ori de câte ori au încercat, s-a întâmplat ceva urât. Ceva grav. Visau urât, apăreau dușmani, nu mergea bine la servici, șeful era încruntat. Când se decidea pentru Iisus, se întâmplau numai lucruri rele. Așa că mai așteaptă. Până când să aștepte? N-ar trebui să ne decidem în ciuda relelor care se împlinesc? Se întâmplă? Rezolvarea nu pe această cale vine? Și apoi, în ceea ce îl privește pe Iisus, cum s-a decis El spre finalul misiunii sale pământești și în finalul misiunii sale pământești? În condiții extraordinare, de aplauze, de acceptare, de laudă. Așa s-a decis? Nu. Judecat pe nedrept, disprețuit, acuzat, lovit, jignit în fel și chip, răstignit și totuși a spus: facă-se nu voia mea, ci voia ta. Când e vorba de voință, avem în vedere și încăpățânarea, adică ideile mele, interesele mele, dreptatea mea, propunerea mea și așa mai departe. Chiar când reprezentăm o cauză dreaptă, spiritul trebuie să fie drept, să fie curat, să fie iubitor, pe măsura dreptății, pe măsura neprihănirii. Cea mai teribilă încăpățânare este în fața lui Dumnezeu și împotriva Lui. De aceea în 2 Cronici 30 ni se spune: nu vă înțepeniți grumazul ca părinții voștri, dați mâna Domnului. Tare mi-a plăcut expresia aceasta încă din adolescență, când am găsit expresia asta în 2 Cronici 30:8. Și tot îmi imaginam cu mintea mea de adolescent cum e să dai mâna Domnului. Mi-aș fi dorit o asemenea ocazie. Dar pe urmă și mă înfioram. Dacă s-ar întâmpla așa, ce s-ar alege de mine? Dați mâna Domnului, veniți la Sfântul lui locaș și slujiți Domnului. Sfințenia înseamnă să dăm mâna Domnului. Apoi ar trebui să vorbim despre conștiință, despre această capacitate cu care ne-a creat Dumnezeu, o capacitate de a selecta, a cerceta, a judeca, a cântări, o capacitate normativă, selectivă, dar în același timp și punitivă, în sensul că rostește pedepse. Eu merit pedeapsă sau altul merită. E o capacitate extraordinară pe care o păstrează în noi Dumnezeu prin Duhul Sfânt. Și Pavel îi scria lui Timotei să fie foarte atent cu privire la cugetul său, cu privire la credința sa. Unii au renunțat la un cuget curat și au căzut din credință. Adică și-au pervertit conștiința. N-au ascultat de îndemnurile conștiinței când Duhul Sfânt vorbea și au căzut din credință. Până acolo se poate ajunge încât să-L întristăm pe Duhul Sfânt definitiv, adică păcatul împotriva Duhului Sfânt. De aceea Pavel nu contenește să spună ca pentru Dumnezeu, ca pentru Dumnezeu, ca în fața lui Dumnezeu. În fața Lui să vă simțiți răspunzători. Și apoi am putea vorbi și despre viața noastră, pur și simplu, darul vieții.
care poate fi încredințat lui Dumnezeu. Viața care poate fi trăită pentru slava lui Dumnezeu și pentru binele semenilor noștri. La un moment dat, Iisus a spus, dacă voiește cineva să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea și să mă urmeze. Pentru că oricine vrea să-și scape viața, o va pierde. Dar oricine își va pierde viața pentru mine, o va câștiga. Trăim, dar cu ce scop? Existăm pentru cine? Pentru ce? E o stereotipie supărătoare uneori. Sună ceasul la ora de, fuga, am plecat, bine, mănânc puțin mai în grabă, iarăși vin acasă, e seara târziu. Ce am devenit? Niște mașini, niște unelte care din când în când mai gândesc. Adică trebuie să avem grijă de noi, de viața noastră, de scopul vieții noastre. Este adevărat că existăm într-o societate foarte antrenantă, foarte stresantă, cu un reglaj social, economic teribil. Ești eliminat dacă nu intri într-un anume circuit. Dar cât și cum să intru în acest circuit? Îmi mai rămâne timp pentru Dumnezeu, pentru mântuirea mea? Aceasta este problema. Cum îmi trăiesc viața? Apostolul Pavel spunea, dar eu nu țin numai decât la viața mea ca și cum mi-ar fi scumpă, ci vreau numai să-mi sfârșesc cu bucurie calea și slujba pe care am primit-o de la Domnul Iisus, ca să vestesc Evanghelia Harului lui Dumnezeu. Vedeți cum privea el viața aceasta? Mi-e tare scumpă, dar sunt gata să o depun. Sunt gata să o depun. Pentru că eu trăiesc viața aceasta pentru Dumnezeu, pentru salvarea semenilor mei. Ar trebui să vorbim și despre sfințirea trupului. Trupul nostru, templu al Duhului Sfânt. Noi ne exprimăm prin trupurile noastre. Tot interiorul nostru se exprimă prin trup. Poți fi filozof, poți fi scriitor, poți fi dramaturg, poți fi oricine și să trăiești în păcate, în destrăbălare. Poți fi un om simplu în societate și să trăiești în păcat, dar poți să fii un om simplu curat. Și poți să fii un creator, dar curat, cu trupul și cu gândul. Apostolul Pavel spunea, mă port aspru cu trupul meu, ca nu cumva după ce am propovăduit altora, eu însumi să fiu lepădat. Îmi place asocierea pe care o face în Romani, capitolul 12, între trupurile noastre oferite ca o jertfă lui Dumnezeu și înnoirea minții. Prea puțin se vorbește în tratatele de teologie despre această relație dintre oferirea trupului nostru ca o jertfă vie, curată, sfântă, bine plăcută lui Dumnezeu și înnoirea minții noastre, ca să putem distinge voința lui Dumnezeu. O minte înnoită ne permite să ne oferim trupurile noastre ca o jertfă vie, sfântă, bine plăcută lui Dumnezeu. Ne exprimăm prin vedere, prin ochii noștri. Și Iov spunea, făcusem un legământ cu ochii mei, nu mi-aș fi oprit privirile asupra unei fecioare. Iov 31:1. Înțelegem sensul acestui text. Atenție, reflecție, cugetare, imaginație și așa mai departe. Toate, inclusiv fapte păcătoase care sunt posibile. Spunea cu ani în urmă marele evanghelist Knechtle, prima privire nu este păcat. Următoarele, da. Prima privire nu este păcat. Este inevitabil să nu observăm păcatul din lumea aceasta. Este inevitabil. Prima privire nu este păcat. Următoarele, da.
am înțeles. Psalmistul scrie, abatem ochii de la vederea lucrurilor deșarte. Știa psalmistul ce scrie el prin cuvântul acesta? Abatem ochii de la vederea lucrurilor deșarte? În Psalmul 119, 37. Știa psalmistul ce scrie aici? Tot? Dacă s-ar fi derulat în fața sa viitorul și toate cuceririle tehnicii, ale științei, mai mult și-ar fi dat seama ce înseamnă ca ochii lui să fie ocrotiți, privirea lui să fie ocrotită. Avem nevoie de aceasta, de sfințirea privirii noastre, de sfințirea auzului nostru. Urechea celor înțelepți caută știința. În Isaia ni se spune, spuneți-ne lucruri măgulitoare, prorociți-ne lucruri închipuite, lăsați-ne în pace cu Sfântul lui Israel. Isaia 30. Spuneți-ne lucruri măgulitoare, închipuite, lăsați-ne în pace cu Sfântul lui Israel. Dumnezeu ca Sfânt al lui Israel. Cât de mult se potrivesc aceste cuvinte pentru zilele noastre. Sau nu vor suferi învățătura sănătoasă, își vor da învățători după poftele lor. Scrie Pavel în 2 Timotei 4. Da, urechea ar trebui să fie păstrată mai mult pentru cele bune sau numai pentru cele bune. Și totuși trebuie să ne oprim aici, îmi dau seama. Este inevitabil să nu redeschidem studiul acesta, pentru că mai sunt încă atâtea care aparțin de marea experiență a sfințirii noastre. Nu pot să abuzez de atenția dumneavoastră, de interesul sufletesc, intelectual, dar va trebui să revenim. Oricum, vă mărturisesc că eu cred în sfințirea lui Dumnezeu. Cred în schimbarea vieților noastre. Eu cred că această comunitate și oricare altă comunitate nu va arăta mereu așa încropită și abătută. Nu! Cred în rămășița sfințită și sigilată. Cred în posibilitatea schimbării noastre depline. Gândire, simțăminte, vorbire, auz, privire, tot. Pentru că este lucrarea lui Dumnezeu în noi. După cum credem în iertarea Lui, așa putem crede în sfințirea Lui. Pentru că este o lucrare completă. Noi și copiii noștri putem fi curați. Când mă gândesc la acel cuvânt din Spiritul Profetic, că și copiii noștri trebuie să fie recunoscuți de către Dumnezeu, adică sigilați, într-un capitol despre sigilare, atunci cum trebuie să simtă acel copil? Cum trebuie să gândească? Cum trebuie să se orienteze în lumea aceasta când este expus atâtor ispite? Când voința lui trebuie să fie exercitată de partea lui Hristos. Și poate să o facă aceasta. Chiar dacă a gustat tutunul, chiar dacă a gustat drogurile, chiar dacă a gustat alcool, copilul nostru, dacă face această greșeală, nu înseamnă că și mâine o va repeta. Nu înseamnă că trebuie să meargă pe calea aceasta. El poate să fie salvat. Inima unui copil, a unui adolescent, a unui tânăr poate fi schimbată ca și inima unui vârstnic. Același Duh Sfânt lucrează. Și la un moment dat mai multă energie și receptivitate poate fi într-o inimă tânără decât într-o inimă bătrână. Scuzați-mă. M-am referit la capacitățile sufletești, intelectuale, creatoare ale unui tânăr sau a unei tinere. Nu le acordăm acest credit și această recunoaștere? Ba da. Același Duh poate să ne sfințească. Dumnezeul păcii, pe deplin. Mintea noastră, sufletul nostru, trupul nostru, să fie păstrate întregi. Vom reveni asupra acestui studiu. Domnul să ne călăuzească și să ne dea această mare experiență pregătitoare pentru întâlnirea noastră cu Isus. Amin.